Un platou pe cinste, ouă umplute. M-a dat pe afară creativitatea. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie. Ouăle astea îs pe gustul meu. Dragii mei pofticioși, iată-ne din nou în etapa în care ne pregătim de niște ouă umplute. E nebunie cu ouăle umplute, mai ales în preajma sărbătorilor. Constantin se dă în vânt după ele de numai. Șef Paul cu șimic se dă și el în vânt după ele. Cei mici se dau și ei în vânt după ele. Unde mai pui că toată familia și cred că tot neamul românesc se dă în vânt după ouă umplute. Hai să-ți mai arăt câteva variante de ouă umplute. Mai am făcute pe canalul meu. Doar dai o căutare ouă umplute Șef Paul Constantin și ai să găsești. Dar astăzi le fac un pic diferit. Hai să-ți arăt cum le pregătesc. Ingredientele ce le am aici în fața mea, gata pregătite, le găsiți și acolo jos în descriere. Dacă nu, făcuța pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde vei găsi rețetica aceasta cu ingrediente, cu tot ce trebuie, să știi ce de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că, hai la treabă! Pentru început vreau să încep rețetica aceasta cu o mică șmecherie. Vreau să-ți arăt cum se pregătesc ouăle să se curățe cum n-ai mai întâlnit, cum n-ai mai văzut. Vreau să-ți spun toate secretele mele legate de niște ouă netezi, foarte ușor de curățat. Căci în ultima vreme mi-au cam dat de cap. Și am băgat-o sub lupa cercetărilor și am identificat toate secrețelele posibile. Așa că să începem. Dragilor, ouăle, obligatoriu să fie proaspete. 2. Ouăle obligatoriu să fie la temperatura camerei. Da, dacă nu vrei să-ți crape. Dacă nu, îți asumi crăparea și chiar dacă vor crăpa, nu e neapărat o problemă pentru că nu se va produce foarte mult damage. Sau mai bine spus, nu vei strica oul. Dar marea șmecherie o reprezintă o mică ciocăneală. Da, o mică ciocăneală. Ei bine, identifici vârful oului, da, se vede aici, și fii atent ce-i faci. Iei cu o lingură și bați în vârful oului până vei auzi un mic click, ca o mică spărtură. Sper să se surprindă pe cameră și să înregistreze microfonul. Ia! Ați auzit? Ei bine, el s-a fisurat superficial, să zic așa. Nu iese albușul absolut deloc. Acest ou îi dai drumul în apă rece. Da, ia ca așa. Eu am pus deja apă în olicica asta și am să fac de test încă 4 ouă să vezi și tu ce e aici, să vezi și tu cum trebuie să te porți cu ele. Deci, cauți vârful și ciocănești. Ia, mai aproape de microfon. Deja s-a spart ăsta, a fost cu coașă ceva mai subțire. Îl pui aici, îl luăm unul. Sper că ai auzit. Și hai să mai iau încă unul. Pang, și ăsta. Ia uite, nu se vede fisura absolut deloc. Îi dai drumul în apă, după care un secret de restaurant. Iei puțină sare, ca să zic o linguriță rasă de sare, și pui peste ouă, în apă, la fiert. Ce va face sarea? Ei bine, sarea va acționa asupra cojii și o va slăbi. Drept urmare, atunci când vei curăța ouăle, ghiși ce? Se vor curăța foarte ușor. Ce urmează acum? Ei bine, hai să pui frumos la fiert ouăle. Cât le pui la fiert? Vrem să le fierbem tare. Eu cum procedez? Dau focul mare până când începe apa să fiarbă, iar când începe să fiarbă, reduc focul înspre moderat și îl las să fiarbă într-un clocot mic 10 minute. După cele 10 minute, nu fac altceva decât le bag în apă rece. Dacă ai și gheață la îndemână, e foarte bine. Le pui în gheață și le mai lași cât? Ei bine, să se răcească complet. Tot vreo 10 minute. După care spor la curățat. Și hai să-ți arăt cum vor arăta în momentul în care le voi curăța. Așa că pun pe foc și dau drumul la treabă. Iar noi ne vom auzi în etapa curățării. N-are sens să mai stau să-ți explic vrute și nevrute. Hai, ne auzim de grabă. După 20 de minute. Ei bine, gata cu ouăle, s-au răcorit foarte bine, drept urmare, hai să ne apucăm de ele. Și după cum vezi, unele dintre ele au mici fisuri. Nu e nicio problemă. Înseamnă că sarea și-a făcut treaba. Dar ce vreau să-ți arăt, să vezi cât de simplu se vor curăța. Așa că le sparg pe toată suprafața și dacă îți vine mai ușor, poți să le curăți sub jet de apă. Dacă nu, la mână. Ia ca așa. Hai să le curățăm. Uite, perița aceasta se desprinde foarte ușor și fii atent aici. Ia uite tu ce simplu s-a curățat. Vezi CNTD? Îl pui aici și treci la următorul. Dragilor, asta e marea șmecherie pentru niște ouă curățate fin. Cât se poate de fin. Hai, încă unul, ca să vedeți că n-a fost noroc. Ce frumos se curăță. Uite și pe al doilea și hai să le curăț toate și să vezi la final cum arată.
După câteva clipi mai încolo. Ei bine, de acum ce rămâne de făcut decât să pun și restul ouălor și să ne apucăm de umplut ouă, că vorba aia abia aștept. Pofticioșilor, exact cum am spus, ouăle sunt nete de exact cum trebuiau să iasă și aici am toate ingredientele pregătite. Hai să-ți arăt pasul următor, ce trebuie să faci pentru niște ouă umplute de excepție. Așa că în cele ce urmează dăm drumul la treabă. Și să luăm frumos un ouț, căutăm să vedem unde e mai bine distribuit albușul, dar se vede că e mai întunecată partea de aici și cred că am să-l tai exact cu partea mai întunecată orientată în jos. Exact așa, pe jumătate. O tăietură curată. Și aia e. Acum ce trebuie să faci? Scoți gălbenușul, îl pui aici și bărcuța o așezi lângă. E bine, așa o să procedez cu toate ouăle. Hai, trec la următorul. Iarăși caut să văd unde e partea întunecată. Aici, așez așa și tai. Cât mai curat cu putință. Ideea ar fi să obții marginile egale. Să fie frumos când așezi pe platou. Chiar dacă e subțire partea de jos, nu e nicio problemă. Va sta mai bine pe platou. Va sta exact cum trebuie. Nu se va răsturna. Așa că îi dau înainte și când le-am gata, îți arăt ce urmează. Ei bine, albușurile sunt gata. Iată-le, arată foarte bine. Și am să mă ocup de gălbenușuri. Iar pentru asta am nevoie de un bol, o sită, pentru că vreau să le trec prin sită, să se facă cum trebuie, să nu aibă cocoloașe. Așa că iau frumos câte un gălbenuș și mă ajut frumos de mână și uite așa, îl trec prin sită. Așa am să procedez cu fiecare gălbenuș în parte. Dacă vrei, faci ca mine. Dacă nu, te folosești de lingură. Uite, iei așa gălbenușul și îl pasezi cu lingura. În felul ăsta, cu siguranță, nu-ți vor rămâne cocoloașe. Pofticioșilor, pentru început am să pregătesc mixul pentru a umple ouăle. Și da, am făcut și maioneză de casă. E simplu, la atâtea gălbenușuri îți permis să faci o maioneză. Nu știi cum se face? Nu știi cum se repară în cazul în care o strici? Ei bine, îți las aici la recomandări un video care îți va arăta cum se face și cum se desface și cum se repară maioneza. Totul despre maioneză. Așa că am să pun gălbenușurile într-un bol mai mare, bag și vreo 4 linguri de maioneză. 1, 2, 3, 4. Dacă mai e nevoie, mai pun. Dacă nu, las doar atât. Mai am aici și niște sare. Să zic undeva la vreo 3-4 grame de sare. O lingură bună de muștar Dijon, pentru că ăsta merge cel mai bine și se potrivește cel mai bine. Așa că pune ca să fie ce trebuie. Și pentru partea crocantă, ei bine, mai am aici muștar Dijon boabe. Da, și astea sunt faine, mai ales când le întâlnești în ouăle umplute. Și am să pun și de aici, ca o linguriță sau 2 lingurițe, după gustul, chipul și asemănarea ouălor. Toată combinația aceasta iau și o amestec, să obțin o pastă omogenă. Evident că puteți pune și piper dacă doriți. Și dau câteva rotocoale de piper, proaspăt râșnit, ia ca așa, și continui să amestec. Repet, dacă considerați că e prea groasă, mai puteți pune maioneză. Dacă nu, lăsați așa cum am pus eu. După câteva clipi mai încolo. Și să înceapă treaba. Am împărțit în 3 gălbenușurile de ou și mă folosesc de un poș cu dui ca să le pun frumos în albuș. Așa că strâng bine și am să pun și eu câtă compoziție am. Că am și albușuri, am și gălbenușuri. Hai să-i dăm o formă frumoasă. Le umplem bine. În acest moment trecem la pasul următor. Voi încărca aceste ouă umplute cu ridiche și castravete. Dar nu oricum, ci într-un mod mai special. Lasă-mă să-ți arăt. Prima oară să zic că iau ridichea. Am tăiat felii subțiri la mandolină, da, o vedeți cât e de subțire. Am să o pun în două, am să o pliez în două, după care am să o mai pliez încă o dată în sferturi. Și am să o așez, uite așa. Și am să mă joc așa până când umplu ouțele. Iar în vârf am să o pliez ca un trandafir. O dată pe jumătate și după aia colțurile le împăturesc aici o dată și o dată în partea aceasta. Obținând un fel de floricică, să zic așa. Și o pun, uite așa, în vârf. Și trec la pasul următor. De fapt, hai să-ți arăt cum le pregătesc și pe cele cu castravete, tot în același mod. Felie de castravete tot așa tăiată subțire la mandolină, o îndoi pe jumătate sau o pliez pe jumătate și evident că o îndoi la fel în jumătate. Ca la ridichi. Pui aici și continui să te joci. Simplu, ușor, joacă de copii. Și apropo, dacă aveți copii îndemânoși, puneți-i la treabă. O să le placă. În vârf la fel, pliez jumătate, după aia încă o jumătate și îl înfing în vârf. Iată ridiche și castravete. Acum umplu farfuria și revin către voi cu următoarele.
Primele 12 ouțe umplute sau jumătăți de ouă umplute le am gata, cu castravete și cu ridiche. Arată mișto. Acum trec la următoarele. Dau astea deoparte și să-ți arăt ce pregătesc. Am aici gălbenușurile de ou pregătite pentru următoarea șarjă de albușuri. Ce să pun? Am aici niște codiți de ceapă tocate mărunt și am să amestec totul. Ia ca așa. Practic umplutura o poți face cum dorești tu. Și pentru o pată de culoare aș pune și puțin roșu, de la un capia. Un capia tocat cât se poate de finuț. Și amesteci. Frumos! Acum pun în poș și mă pregătesc de încărcat albușurile. Câteva clipi mai încolo. Iau câteva firicele de astea de morcov. Am să modelez prima oară 5 de un fel. Le pun așa pe deasupra. Am să iau și câteva firicele de sfeclă roșie. Tot așa pun pe deasupra. Iar apoi pentru puțină prospețime am să pun vârful de la mentă. Frunzulițele astea minunate de la mentă. Iau și îl așez așa în vârf. Și trec la următorul. Morcoveață, câteva firicele de sfeclă, ia câtă tăiată cât se poate de julien, câteva firicele de cimbru lămâios și din nou mentă. Iar următoarele am să le pregătesc în felul acesta. Iau niște ceapă tăiată julien, cât se poate de finuț, le pun așa pe mijloc. Fac un mic cuib, pentru că urmează să pun o delicatese pe deasupra și nu vreau să se piardă. Apoi ce am aici? Icre de somon. Ia uite ce frumos arată. Am să iau câteva ouă de astea de somon și am să le pun pe mijloc. Apoi, după cum se vede, am aici codiță de la usturoi. Am să o tai pe jumătate și iau codița de usturoi și o pun într-o parte și în cealaltă a oului. Să arate precum un coșuleț cu ouă. Ăsta e. Am aici un cuib interesant. Mai văd, poate mai aduc așa câteva îmbunătățiri și acest minunat cuib cu icre de somon. Hai să le termin și revin către tine cu următoarele. Acum următoarele ouă umplute. Și am aici gălbenușurile, pun tot ardeiul capia și am să trec prin sită un avocado. Ia câtă ăsta. Uite așa. Să-l fac pastă, cremă fină, iar dacă sunt nervuri să rămână în sită. Perfect. Apoi iau și amestec totul. Ia ca așa. Va căpăta o tentă verzulie și asta și urmăresc. Am pregătit umplutura. Acum ce rămâne de făcut decât să o pun în albuș. Hai, încarc și eu bine. După un minut și jumătate. Restul de umplutură la salată sau dacă mai ai ouă. Mie mi-ajung. Am ouă cu nemiluita. Am ce mânca vreo 2 zile. Hai să-ți arăt cum le ornez. Am aici niște castravete. Am să-l pun, uite așa, ca la martini. Niște ridiche și am să mă folosesc de trucul ce l-am învățat. Pun așa într-o parte. Mi-au mai rămas și niște morcov. Am să îl fac așa firicele mai mici. Așez bastonaș aici. Mai am și puțină sfeclă. Practic, cum vreau, așa le fac. Cum îmi vine imaginația. Iar la următoarele, simplu. Mai am niște castravete. Pun așa stânga-dreapta. Și o floricică de asta cu moț într-o parte. Comestibilă. Câteva clipi mai încolo. Dragii mei pofticioși, iată, un platou pe cinste. Da, arată bine. N-am cum să-mi spun că n-am avut imaginație. Am făcut cu ridiche, cu castravete, un fel de cuib cu sfeclă și cu morcov. Aici am un coșuleț cu ouă pe pat de ceapă. Mai am aici cu floricele și cu avocado. Ce să mai... M-a dat pe afară creativitatea. Haideți să vedem ce a ieșit, dacă e ce trebuie să nu căști. Sincer să spun, nu mai pot de poftă. Așa că în cele ce urmează, asta am să fac. Am să gust pofticioșilor din fiecare. Na, asta e. Mâine, la sală cu mine. La sală, că la atâtea ouă am o leacă de tras. Dragilor, momentul mult așteptat. Și dacă îți dau să mă gândesc bine, am să gust și eu din cel care îmi convine. Adică din coșuleț. Pentru că mi se pare cel mai apetisant dintre toate, se află undeva pe la mijloc și cam asta e. Între soluția de anul trecut și soluția de anul acesta rămâne soluția din mijloc. Să-i dea Dumnezeu sănătate lui Dor Octavian Dumitru, că ele cu vorbele la el. Așa că am luat frumos coșulețul, cu tot cu toartă și goodbye. Icrele astea te bombardează din calea afară. Le simți de numai. Vin așa ca o explozie de aromă. Eu zic că e ce trebuie. Și da, ceapa și usturoiul compensează foarte bine. Icrele sunt puternice, sunt foarte aromate și e ce trebuie. Dragii mei pofticioși,
Iată, ouă umplute pentru sărbători. Și da, dragii mei, vreau să vă anunț pe această cale că oficial cartea se poate achiziționa. Da, în sfârșit, șef Paul Constantin Cușimic au reușit să scoată o carte. În sfârșit, o găsiți pe site-ul celor de la Bookzone, sper cât de curând să o găsiți și în librării, așa că ce să vă mai spun. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine, ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou, că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele sunt scrise pas cu pas, cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce e de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor revedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămâni amintiri mereu poficios cu gândul la bunătatea asta de ouă umplute. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Și nu uita de carte. Da, aștept părerile voastre în comentarii. Să-mi spuneți dacă e pe gustul vostru sau nu. Ouăle astea sunt pe gustul meu.